Păi dă-ți drumul la apă, mama. Cum dai drumul la apă? Ăla e murdar, mami, te rog să-l lași jos. Dă drumul la apă, mama, și spală vasele, hai. Cum dai drumul la apă? Dar tu nu știi, ridică, mami, de chestia aia, ridică sus de chestia aia. Nu, de aia altă. În sus. Așa, bravo, mami. Ridică. Și lasă așa. Și vezi că te arzi. Oprește apa, mama, oprește-o. Oprește. De dincolo, așa. Bravo, mami. Gata? Hai că și bucătăria e curată, mami. Hai. No, gata, am terminat. Hai de jos. Cum nu? Cum te cheamă?